Astăzi vă arăt cum să conectați domeniul dumneavoastră la Shopify cu GoDaddy. În primul rând intrăm pe Google și căutăm GoDaddy. Aici scriem numele domeniului dorit de noi, iar apoi, dacă este valabil, îl achiziționăm. După achiziționare, intrăm în Shopify la setări și selectăm domenii, iar aici dăm click să conectăm un domeniu existent unde scriem domeniul nostru. După care dăm click pe conectare automată și el se va conecta automat cu GoDaddy. După cum puteți vedea, domeniul s-a conectat la magazinul nostru.